în urma unei prietenii, unei relații serioase, urmează și următorul pas. Scânteile se aprind, Paul, însă important este să știi să pornești focul și să-l întreții pe o lungă durată. Să-ți doresc lemne bune pentru acest lucru. Vă certați vreodată? Nu, suntem cam de obicei, nu. Să știi, Paul, că nu mi-a plăcut ultima oară când am fost la tine. Am așteptat prea mult după tine și nu mi-a plăcut. Toată lumea se uită urât și mai făcut de rușine. Și te rog frumos să mai pui niciodată șosetele alea roz. Scroz, sunt de fete. Foarte urât. Să nu mai faci niciodată așa. Și te rog frumos data viitoare să ai mai multă grijă de mine și să nu mă lași cu străini afară, da? Bine, bine. Hai, recunoaște că ne mai certăm. Da, ne mai certăm câteodată. Îți place cum gătește Ozana? Are finețe, rafinament, potențial culinar. Ozana, e gata mâncarea? Nu! Și durează atâta. Așteaptă puțin! Eu creez artă! E gata? Nu, nu încă, imediat. Gata, e gata. Da. Da. Mamă, deci ce foame mi-era. Ce ai făcut aici, mă? Băi, frate. Ți-am zis că nu-mi place cu rucola. Cine o să facă curățenie în casă? Ne place să fie curățeni. O să avem grijă să facem curățenie în casă. Twelve seconds later. A few moments later. Mai ai nevoie de ajutor, boss? Da, e ok, am terminat. Ai terminat? Da. Te duci tu cu gunoiul ăla să-l duci? Hai, du-te și tu gunoiul, te rog. Când opiniile diferă, cum ajungeți la un consens? Cântărim argumentele și luăm în calcul cea mai bună opțiune. Da. Piatră, hârtie, foarfeci. Nu e bine. Hai să mai facem o dată. 2 din 3? 2 din 3, da? Hai. Piatră, hârtie, foarfeci. Piatră, hârtie, foarfeci. Încă una. Dacă fac acum, mergem la Fast and Furious. Fără presiune. Hai. Piatră, hârtie. Cine trage de bani mai mult? Pot să zic că amândoi suntem destul de echilibrați. Da, suntem strângători, să zic așa. I stay out too late. Got nothing in my brain. That's what people say. That's what people say. Eram la magazin și s-a stricat sistemul. Au spus că sunt fonduri insuficiente. Da. Să știi, Paul, că nu mi-a plăcut ultima oară când am fost la întâlnire. M-am așteptat prea mult după tine. Da. 2 hours later. Ai mai multă grijă de mine și să nu mă lași cu străini
mine afară, da? Da, dragă, da. Sunteți competitivi? Vă luați la întrecere? Nu, de ce aș fi competitiv? Ce, tu ești competitivă? Ei, frate. Ia de aici. Paule, vrei un gips? Nu vreau, boss, lasă-mă. Bă, ce face? Ia uite, bă, l-am învățat. Ia uite, m-am învățat să joace. Ia de aici. Da, vrei un croissant? John, lasă-mă puțin în pace. Bă, ce face, băi? Bă, stai mă ușor, Bă, nu sigur mai vrei stau, un mă. croissant? Nu vreau, frate, nu. M-a bătut. Băi, ce m-a bătut, mă, frate? Mai jucăm o dată? Aia, frate, important e... Mai jucăm? Ne bucurăm că ați venit la nunta noastră. Sperăm că v-a plăcut filmulețul nostru. Vă mulțumim că sunteți alături de noi. Da. Da. Viața de asemenea îți dă și niște lămâi. Acre. Bă, acre. Dar, din ce am învățat eu, este important să știi să faci o lămâie bună. Să storci toată acrea la ea. Ce să faci o lămâie? O lămâie și o limonadă bună.